Bună ziua, fecioarele mele frumoase, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea bonus cu mesaje de la cărțile Oracol pentru luna februarie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Începem cu primele 3 mesaje de la acest minunat oracol să vedem ce trebuie să mai aflați de la mine. Primul mesaj. A primi. Misiune și iertare. Interesant. La capătul cărților a te bucura. Dragii mei, la voi este vorba despre a învăța să te bucuri să primești. Eliberează-te de toate acele fixuri, pentru că Fecioara are foarte multe fixisme, am vrut să spun, de corectitudine. Trebuie să fie într-un fel anume lucrurile și așa mai departe. Un cert control, o certă perfecțiune. Încearcă să te controlezi pe tine și să te eliberezi de tot ceea ce nu te lasă să te bucuri, de ceea ce nu te lasă să fii în acord cu hai să zicem așa, misiunea pe care practic o avem cu toții pe acest pământ, să trăim în reciprocitate, în liniște, în pace, în armonie și în echilibru. Da. Misiunea ta ar trebui să fie de acum înainte centrarea pe cine merită, cine e corect, are loc în viața ta, cine nu, nu. Dar avem și misiunea de a ne uita la noi înșine, să vedem dacă noi într-adevăr suntem aceste persoane care oferă această energie de exaltare sau de bucurie, de acea aură de bunăvoință, îmi vine să spun, da? Să ne privim un pic, pentru că aici avem o oglindă. Cine suntem din punctul nostru de vedere? Ce oferim? Cât oferim? Și cum știm să primim? Pentru că nu întotdeauna primim ceea ce oferim, asta e clar, da? Sau nu primim de la cel căruia îi oferim mult prea multe. Aici sunt anumite lucruri care trebuie observate, vine să spun. Și care probabil este, fiecare dintre noi trebuie să facem această auto-observare a vieții noastre, a comportamentului nostru, a ceea ce noi oferim și așa mai departe. Și de acolo, după ce mi-am făcut propria introspecție, am văzut, poate sunt o persoană generoasă, poate te dau fără să cer nimic în schimb, poate mi se oferă și nu știu să primesc. Aici trebuie văzute anumite lucruri și să renunțăm la ceea ce nu ne este de folos, să trăim în armonie, în bucurie și așa mai departe. Da. Interesante mesaje pentru voi. Hai să vedem mai departe. E momentul tău să primești. Dar dacă tu nu știi să treci peste anumite lucruri, nu-ți vei da voie să primești. Și de-aia e un fel de misiune în care trebuie să intri, da? Să înveți să primești, să te bucuri de ceea ce primești, indiferent dacă până acum nu ai avut parte de reciprocitate. Poate sunt persoane care îți oferă și tu nu vezi. Hai să vedem. Ok, asta tot insistă. Eremitul, ia uite, te reprezintă. Eremitul vine cu următorul mesaj. Unele lucruri trebuie să le faci singur. Poate ai nevoie, da, misiunea este proprie, este personală, trebuie să faci acea introspecție, pentru că în tarot eremitul asta ne spune că noi suntem propriul nostru înțelept, sau înțelepciunea se află înăuntru nostru, soluția întotdeauna se află înăuntru nostru,
dar trebuie să intrăm acolo și să o căutăm. Trebuie să faci anumite lucruri singur. Pentru tine, izolează-te o perioadă, ia-ți un moment, nu știu, ia-ți un timp, o săptămână cu tine, doar pentru a medita, doar pentru a te inspecționa pe tine, să vezi cum și în ce fel primești. Sau dacă știi să primești. Treiul de cupe. Reunește-te cu clanul tău. Viață socială. Alătură-te de persoanele care, într-adevăr, sunt, îmi vine să zic, cu adevărat prieteni. Aici avem 3 persoane total diferite. Una care este așa mai încrezută sau, mă rog, mai cu bani, să zicem, într-un fel sau altul, da? Avem această imagine a unei persoane foarte elegantă, bine îmbrăcată, o situație materială bună, probabil. Avem o persoană foarte normală, îmbrăcată într-un tricou, cu pantaloni și cu părul prins așa, într-un fel anume, și avem o persoană într-un scaun cu rotile, da? Deci sunt 3 persoane total diferite. Fă-ți prieteni din cercuri diferite sau fă-ți prieteni diferiți sau atipici. Nu căuta doar un gen de persoană. E ca și cum să socializezi nu înseamnă că trebuie să socializezi doar cu un grup de persoane. Trebuie să încapă și alt fel de persoane în viața ta. Faptul că la primul mesaj ne spune să-ți iei un timp pentru tine, da? Pentru a face acea introspecție, poate în timpul în care vei rămâne singur o perioadă, vei găsi acele răspunsuri în tine și vei deveni mai sociabil sau vei accepta și alt tip de persoane în jurul tău. A te reuni cu clanul tău vrea să ne spună că ai deja un grup de prieteni, poate unii dintre voi chiar aveți prieteni din toate clasele sociale și probabil este foarte importantă relația pe care o aveți cu aceste persoane. Dar aș spune că a te cunoaște pe tine însuți cu adevărat este misiunea pe care trebuie să o ai în această perioadă. Este pe ceea ce trebuie să te concentrezi în această perioadă. Avem asul de spade aici. Uite-te la tine, spune, ești plin de idei sclipitoare. Poate că aici soluția despre care vorbeam, da? Cu eremitul. Comunicare foarte multă, o nouă mentalitate poate fi, de ce nu, asul de spade, pentru că spadele sunt gândurile noastre, suntem sinceri, nu suntem sinceri cu noi, mă văd sau nu mă văd așa cum sunt. Sunt foarte multe lucruri pe care asul de spade ne poate spune că dacă tu reușești să-ți schimbi într-un fel sau altul percepția despre tine, despre viață, despre ceea ce oferi, să vezi adevărul, pentru că este asul adevărului, îl numesc eu. Sinceritatea e foarte importantă. Dacă noi nu suntem sinceri cu noi, ce pretenții avem să fie alții sinceri cu noi, da? De-aia vorbim aici despre un soi de eliberare, de iertare. Iartă-te, eliberează-te dacă cumva până acum ai trăit într-un fel de bulă în care n-ai vrut să vezi anumite lucruri, în care n-ai vrut să accepti anumite lucruri. Renunță la tot ceea ce nu mai e relevant, îmi vine să spun, în momentul ăsta al vieții tale. Ești o persoană inteligentă, asul de spade ne arată acest aspect. Dar acel perfecționism care există și autocritică care există în fecioară poate să te facă să-ți fie foarte greu să dai drumul anumitor păreri, probabil. La capătul cărților avem împărăteasa, din nou vorbim despre
creativitate și abundență. Și împărăteasa vine cu următorul mesaj. Există frumusețe în fiecare experiență. Trebuie să cauți frumusețea, bucuria de a deschide-te către a te bucura, către bucurie. Da? Deci aici e vorba despre frumusețea vieții. Viața e frumoasă chiar dacă poate pentru tine în anumite momente, în ultima perioadă, nu ți s-a părut atât de frumoasă. Da. Dar fiecare experiență pe care o trăim are o parte pozitivă și probabil o parte mai puțin pozitivă. Și de multe ori creierul uman funcționează așa, pe negativ. Da. Hai să vedem mai departe ce spun îngerii iubirii. Interesant. Muncă personală pentru fecioare. Meriți iubirea. Ești demn să fii iubit, așadar, indiferent ce s-a întâmplat în viața ta, să nu uiți acest lucru. Da? Factori religioși. Poate pentru unii dintre voi ați iubit pe cineva de o altă religie sau de altă naționalitate, sau persoane, ori tu, ori celălalt, v-ați dezvoltat spiritual, diferențele au existat între voi. Dar, indiferent dacă vorbim despre asta, nu uita că ești demn să fii iubit. Meriți să fii iubit. Singurul lucru care probabil a influențat în viața ta până acum a fost religia, drumul spiritual, diferențele de naționalitate. Codependență avem aici. Dependența emoțională e dăunătoare, dar nici nu putem să trăim fără. Este imposibil să nu existe atașament sau să se formeze atașamentul. Doar că atașamentul trebuie să se formeze într-un mod sănătos între două persoane. Dacă tu ajungi să devii atașat de o persoană care are concepții total diferite de ale tale, hai să dăm un exemplu, o extremă foarte mare. Tu ești ortodox sau, mă rog, româncă, da? Și te-ai îndrăgostit sau ai iubit o persoană de religie musulmană, pentru că este cea mai mare extremă. Nu avem nicio legătură unii cu alții. Niciuna. Și în general se întâmplă, femeia româncă, de exemplu, se îndrăgostește sau are o relație cu un musulman și aici, pentru că în general femeile musulmane n-au, e cu greu ajung ele să poate să iasă din acel tipar și să se căsătorească sau să se îndrăgostească de o persoană cu altă religie. În general, 80% din situații sunt femeile ortodoxe și bărbații musulmani. Și aici vorbim despre ce tip de atașament se poate forma între două persoane cu concepții atât de diferite, inclusiv de creștere, da, au crescut în medii total diferite, părerile despre bărbaților musulmani, despre femei sunt, acum nu generalizăm, dar întotdeauna există, pentru că de-aia avem o memorie subconștientă, da, sau, mă rog, da, să o lăsăm așa, memorie subconștientă sau comportament subconștient, indiferent că noi zicem că am crescut, stăm într-o altă țară europeană de acum 20 de ani, sunt tipare în care ne-au rămas implementate sau implantat singuri acolo și le putem folosi inconștient. Așadar, dacă vorbim de codependență, nu vorbim de un atașament sănătos.
Insist să spun că atașamentul este ok atâta timp cât este sănătos. Adică te iubesc, avem 20 de ani de când suntem împreună, e normal să fiu atașată de tine, dar în același timp, chiar dacă mi-e frică că voi fi abandonată sau mă vei abandona sau te voi, cine știe cum, într-un fel sau altul, se va termina relația noastră, te las liber, da? Îți dau voie să fii tu însuți. Nu mă agăți de tine. Codependența este agățare sau codependența poate fi nu neapărat de tip emoțional, poate fi de tip mă agăț de tine pentru că îmi oferi sau vreau să am ceva ce nu am avut cu altcineva, în funcție de religie, da? Codependența poate scoate în același timp din noi și stări de posesivitate, de gelozie, de control. Fecioara are pe partea negativă, să zicem așa, această nevoie de control. Putem să folosim religia ca armă de control, putem să folosim cuvântul iubire ca armă de control, ca pentru a-l ține pe celălalt legat de noi. Nu uita că meriți să fii iubit, dar meriți să fii iubit sincer. Meriți să iubești în sinceritate sau ceilalți merită să fie iubiți de tine în sinceritate. Am început cu prima carte care este a primi. A primi și a oferi. Aici există o reciprocitate. Ce dinamică există în viața ta? Dai mai mult decât primești sau nu dai și doar primești? Atenție! Din cauza dorinței de a fi lipit de cineva, din cauza dorinței de a nu te despărți de o persoană care poate nu pupă cu tine de nicio culoare. Dacă nu aveți treabă cu religia, să zici că sunteți persoane din țări diferite sau de origini, de naționalitate sau de religie diferită, problemele din căsnicia voastră sau din relația voastră vin din cauza dependențelor. Poate fi vorba despre orice tip de dependență, poate unii dintre voi vorbim aici despre probleme cu droguri, cu băutură, cu păcănele, cu tot felul de dependențe. Alții dintre voi veniți cu partea asta altă religioasă, suntem căsătoriți, ne-a cântat popa la biserică, adică are o mare greutate această o mare greutate dogma, să zicem așa, religioasă și rămânem într-o relație care poate nu merită, îmi vine să spun, să rămânem doar pentru că religia, doar pentru că copiii poate să fie, da? Ce zice lumea, doar pentru că avem dependență emoțională, că suntem de 100 de ani împreună. Aici vorbim despre a conștientiza că meriți să fii iubit. În ciuda tuturor factorilor externi care există între voi ca diferențe, în urma introspecției pe care trebuie să o faci în a te observa pe tine și a observa în exterior, meriți să fii iubit? Și aici avem o nouă iubire pentru unii dintre voi.
Nu știu dacă e vorba despre faptul că a apărut deja cineva în viața ta sau dacă e pe cale să apară altcineva în viața ta. Acum, dacă sunteți într-o relație, e posibil să apară cineva nou în viața voastră în următoarea perioadă, care să vă facă să înțelegeți că meritați să fiți iubiți. Și probabil că acolo atunci veți începe, într-un fel sau altul, să conștientizați ce trăiți în momentul de față și dacă mai vreți sau nu ce aveți. Poate fi. Pentru cei singuri, atenție să nu apară cineva de o altă religie în viața voastră și voi să cădeți în plasa iluziei, într-un fel sau altul. Fecioara, în general, nu este așa foarte cu capul în nori, dacă se polarizează foarte mult la semnul diametral opus, care este Peștele, ar putea să cadă în această iluzie, să zicem, sau visare, pentru că, în general, energia peștilor este una de idealizare, în general. Da. Meriți iubirea, da. Există sau vor exista diferențe între tine și această persoană? Da. Vă veți atașa foarte tare sau poate dacă deja v-ați cunoscut, există varianta să vă atașați din ce în ce mai mult de această persoană, să deveniți dependenți de iubirea acestei persoane, poate fi pentru alții dintre voi. Această persoană va trezi în tine acea parte romantică, acea dorință de a simți din nou iubirea și de a se bucura. Foarte interesant aici. Șarpele. Dorință și atracție. Dragii mei, aici continuăm cu acest aspect de mare dorință și pasiune, probabil. Avem muntele, care ne vorbește despre piedici, într-un fel sau altul, sau dificultăți mai repede, dar dificultăți care pot fi depășite. Da? Și avem leul, forță și succes. Poate că este o perioadă în care, într-un fel sau altul, va fi un pic mai complicată, să zicem așa, pentru că atunci când trebuie să ne uităm la noi e cel mai complicat. La capătul cărților avem coroana, succes și orgoliu avem aici. Avem două cărți de succes. Wow! Și sub succesul ăsta, ia uite ce avem, o inimioară. Iubire, o nouă iubire. Dragii mei, pentru unii dintre voi apare cineva nou în viața voastră, indiferent că sunteți sau nu într-o relație. Se trezește în tine dorința de a trăi. Din cauza acestor factori religioși sau diferențe foarte mari dintre voi, poate părea o relație complicată, grea sau greoaie, sau cu dificultăți. Dar eu aș spune că aici, dacă rămânem pe poziție, să zicem, și nu ne dăm bătuți, ajungem în vârful muntelui aici, ajungem la succes. Important este, aș spune că ce te împinge sau ce te susține într-un fel sau altul pe acest drum este dorința și atracția pe care o ai față de această persoană. Dacă nu o cunoști, va fi o persoană care va trezi în tine acest chef de a trăi din nou. Dacă există deja pentru tine, persoana asta reprezintă mult mai mult decât ți-ai imaginat. Este o situație mai complicată, dar o veți rezolva, îmi vine să spun.
Iar pentru cei care aveți o relație, e posibil să apară altcineva în viața voastră, care să trezească această dorință nebună de a trăi din nou. Poate va fi complicat să iei decizia să te desparți de actualul partener, dar cred că până la urmă o vei face. Chiar dacă există codependență sau atașament sau... Pentru că aici vorbim despre o eliberare. Vei vedea, în final vei vedea probabil sau vei alege bucuria de a trăi din nou. Dar de a trăi într-un mod în care să primești, să și primești, nu doar într-un mod, să zicem așa, dezechilibrat. Da? Interesant. Castelul, este momentul să te vindeci, nu să te războiești. Aici se vede că ceva s-a ales praful și pulberea în viața unor dintre fecioare, unora dintre voi, ceva s-a sfârșit, ceva a rămas praful doar în urma unui dezastru. Nu mai e momentul să rămâi în acel dezastru. Aici e vorba despre a te liniști, despre a-ți găsi în sfârșit împăcarea cu ceea ce s-a întâmplat, a ierta, a te elibera și a te vindeca. Despre asta este vorba. Încredere. Încrederea este fructul timpului și al muncii. Atunci când ne dăm timp să stăm cu noi, cum am zis la început, acolo cu eremitul, atâta timp cât, în momentul în care ne dăm timp să reflectăm, să ne facem acea introspecție și depunem eforturile, bineînțeles, să vedem ce trebuie să facem și cu noi înșine, acea muncă despre care vorbeam, de ce trebuie să ne eliberăm, ce trebuie să iertăm, atunci ajungem din nou să avem încredere, încredere în viață, încredere în noi, încredere în oameni, din nou, da. Și avem așteptări. Nu căuta aprobarea nimănui. Nu te aștepta ca lumea să fie de acord cu tine, cu deciziile tale. Eu asta simt să-ți transmit aici. Sunt unele mesaje care au ieșit și la leu. Nu știu dacă ai planete în zodia leului sau dacă ai de-a face cu un leu. Avem aici fața leului. Da. Dar nu aștepta ca nimeni să fie de acord cu ceea ce tu vrei să faci sau ceea ce tu vrei să trăiești în această viață. Deciziile ți aparțin, ești o persoană adultă, trebuie să te responsabilizezi de ceea ce tu îți dorești să trăiești. Atât. Da? E doar treaba ta, e doar viața ta. Avem trifoiul. Eliberează-te de vină. Nu știu cu ce te simți vinovat. Voi știți, aici mesajul ăsta este așa, random îmi vine să spun, voi știți la ce se referă, dacă vă simțiți vinovați de ceva. De aici poate e posibil să fiți în căutarea aprobărilor, pentru că vă simțiți vinovați că orică n-ați făcut altcumva în trecut, în altă relație, orică decideți să vă despărțiți sau chiar v-ați despărțit în ultima perioadă, oricare ar fi sentimentul de vinovăție, încearcă să scap de el, pentru că vinovăția este sentimentul cel mai urât pe care putem să-l simțim și care are foarte mare putere să ne tragă în jos. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Poate nu o să fie o situație foarte sau o perioadă foarte plăcută pentru voi, dar faceți acest intrați în această misiune, că e despre voi, dragii mei, să vă puteți elibera și să puteți să vă bucurați din nou de această viață. Nu mai am altceva. Vă pup. Ceau!